We gon' burn it down. Burn it down. We gon' burn it down. Burn it down. I killed it, it's murder. I killed it, it's murder. Salutare dragi prieteni și bine v-am găsit la un nou track vlog, pentru că n-am mai fost de foarte multă vreme un track vlog, să dau și eu prezervativul ăsta jos din cap. Sunt acum la vamă, la bord, stau bineînțeles la coadă din nou. Alții depășesc coada, uitați, Bihor, coleg de Bihor de-a meu. Deci de aici din Bihor depășește coada, asta e, n-am ce să le fac. Noi stăm la coadă și, bă, fraților, n-am mai postat de, cred că vreo 2 săptămâni deja niciun videoclip. Am avut și 2 săptămâni, de fapt nu chiar 2 săptămâni, dar o săptămână jumătate. Deci așa, la foc automat, deci o săptămână jumătate am băgat la curse, la foc automat și am prins, fraților, niște curse. Vai, mamă, că... Bă, mă doare capul când mă gândesc la ce curse am prins și ce am făcut și câte am făcut în săptămânile astea 2 în care eu n-am postat. Deci aveam camera la mine în tot acest timp, deci camera a fost la mine. Am vrut să filmez, am filmat ceva, am vrut să postez. Uite, altul depășește coada, bă, e fitivar. Bun, în fine, am vrut să postez ceva, am filmat, dar m-am răzgândit. Deci până la urmă am zis că nu mai postez acel videoclip, că nu-mi plăcea mie și nu avea niciun rost, l-am șters, nu-l mai am. Și după aia mi s-a gătat bateria la cameră și n-am mai trecut pe acasă să bag camera la încărcat. Deci chiar n-am mai trecut pe acasă să bag camera la încărcat. Și de-aia n-am mai filmat efectiv, da? Acum o să vă spun, logic, că dacă am intrat în discuția asta, logic, în tragul ăsta o să vă spun ce am pățit, nu? Că asta e cel mai important, să vă spun ce am pățit. Băi, și uite că am așa început săptămâna. Încărcare, bineînțeles, în Ungaria, unde merg și acum. Și descărcarea la București, da, că la București, bineînțeles. Firma, știam unde e firma, tot, merg la firmă, la băieți acolo, descarc dimineața la prima oră la 8 jumătate m-am trezit, că n-aveam încărcare, știi, luată înapoi retur. Și zic, bă, n-are rost să mă trezesc de dimineață, deci n-are absolut niciun rost să mă... Bine, mai bine dorm o oră în plus și descarc o urmă, că oricum, știi, n-am încărcare și, na, de ce să mă grăbesc? Bun, mă trezesc de dimineață la 8 jumătate, nu mai știu cât a fost ceasul. Până la vreo 9 cred că am început să descarc, bineînțeles, marfa, tot, descarc tot în regulă. Și aștept, mă parchez înapoi în fața firmei la ei și na, îi zic lui ăla, vezi că stau aici, că n-am încărcare. Zice, stai liniștit cât vrei până dimineața, dacă vrei mâine dimineață, nu niciun stres. Doamne fer, zic, nu vreau să stau până mâine dimineață, să merg înapoi la Oradea. Bă, și stau, să face 2, 3, 4 după amiază, nicio încărcare, absolut nimic ca să mergem spre casă. Îmi sună telefonul la un moment dat și îmi zice, Balo, bună ziua, Cătălin, da, trebuie să vii la noi să încarci. Bun, încarc, dar unde mă duc, că eu n-am primit niciun telefon de la firmă încă, deci n-am apucat să mă sune de la firmă, înțelegi, ca să-mi zică, vezi, te duci acolo. Bun, dar eu unde merg să încarc? Păi încărcați de la Glina, da, de la Glina. Încărcare de la Glina, eram aproape 4 km aveam până acolo. Încărcare de la Glina până la ora 8 de seară și descărcare la Constanța. La Constanța? Da, descărcare la Constanța. În Mergidia. Ok, bine, doamnă. Vin la dumneavoastră, încarc, nu e nicio problemă. Iau telefonul, sun la firmă. Sun pe mama. Ce încărcare mi-ai luat? Păi te duci să încarci de la București pentru Constanța și de la Constanța deja ți-am găsit retur la Oradea direct. Bun, ok, deci totul frumos, n-am auzit de Oradea. Aici m-am simțit atât bine. Bun, plecăm la să încărcăm. Dar îi zic, nu știi ce încarc? O să încarc, zice, cartoane presate pentru combinat care le bagă ea pe foc și nu știu, cartoane. Ok. Bă, fraților, eu nu cred că ați fi vrut să stați un minut unde am stat eu, vreo 20 de minute, 30 cât a durat încărcatul.
a durat chiar mai bine de 3 zile, dacă stau să mă gândesc, că m-am întors odată, am depășit tonajul și a trebuit să mă întorc înapoi, să mă ia jos din marfă, că a fost prea multă. Băi, fraților, ajung în groapa de gunoi. Deci la Glina, în groapa de gunoi. Deci am intrat acolo pe poartă, când am primit adresa cu mesaj, tot am intrat la ei pe poartă. Băi, și când am simțit mirosul ăla, deci efectiv, deja toate aici în stomac, deci se întorcea tot și înainte cu vreo 10 minute să mă sune că vezi că ai încărcare, îmi comandasem o pizza și bă, deci în groapa de gunoi, da? Bun, bine. Zic, na, hai că o zic că iau ceva cartoane, știi, și aia e. Deci ăla către mine, un brazilian de ăsta așa mai negru, puțin, de la București, de la, la groapa de gunoi, ce vrei. Deschide, zice, prelata, hai, deschide pe lateral, prelata, că te încărcăm rapid, pac, și ai plecat. Bă, și niște baloți din aia de cerpoa, le zic baloți, că erau legați cu sârmă, așa pătrați, mari, de o tonă, deci o tonă bucata, deci fiecare bucată avea o tonă. Bă, și îmi pune tot 2, până în spate, mai îmi pune și deasupra 1, pune. Bă, frate, deci efectiv când băga furcile în el, de la stivuitor și ridica sus, din el curgea o zeamă din aia, bă, de un miros din ăla de... Eu pur și simplu vă spun sincer că m-am dus pe partea aia altă la remorcă și am stat acolo vreo 5 minute și am dat la rață, na, că n-am mai rezistat, deci efectiv eu n-am mai rezistat, deci l-am sunat pe data și i-am spus, tata, bă, ce mi-a luat o cursă și Dumnezei și mama, stai să dau și puțin mai în față. Cursă, păi, că de ce nu mai suna, că dacă mă sunai nu mai încărcai, că dacă știam, mi-au zis că sunt cartoane și nu știu, na, în fine, asta e, eu am încărcat, deci dacă pe mine m-au trimis, eu m-am dus, eu am încărcat și asta e bun, asta e, plecăm mai departe, mergem la Constanța, na, urc pe autostradă, mă duc la Constanța, mă bag la mall, cred că m-am băgat, sau ce e la OMV, Dumnezeu știe, plătesc și eu taxa de la Fetești ca să trec podul. Deci nu vă spun că se uitau oamenii la mine când trecea remorca și era un miros îngrozitor. Da. Deci dacă treceai pe lângă remorcă îți venea rău, deci numai să treci pe lângă remorcă, nu se mai stai în ea. Băi, și curgea zeama aia efectiv prin podea, să scurgea jos și curgea, deci mașina, nu vorbesc cum a fost, capul tractor stropit, carenele pe lateral, aripile, tot varză, deci varză. Ok, bun, ajung la descărcat, seara, ce te descarcă non-stop, cum ajungi, ajung la descărcat, da, ajung acolo la descărcat, doamnă, sunt încărcat, cu ce sunteți încărcat? Cu Cocolino, îi spun că am Cocolino, că dar nu o să zic că gunoi, cu Cocolino. Păi cum cu Cocolino? Că noi n-avem ce să facem la un combinat de ciment cu Cocolino. Doamnă, din ăla ce miroase, nu v-ați prins, în fine. Trecem peste, zice, iei număr de telefon și o să te sunăm noi. Bine, m-am sunat după 2 ore, m-am pus și m-am culcat cumva, dar nu vă spun de ce în cabină, cred că s-au strâns de la miros, ce a intrat mirosul ăla, deci vă dați seama că cabina mirosea varză, total. S-au strâns vreo 30-40 de muște, bă, deci am omorât la muște, eu trebuie să-mi cumpăr paletă, mi-am cumpărat palete, le-am dat la muște, le-am zăpăcit câte muște am prins. Da, și descarc după vreo 2 ore și zic, bă, mă duc trebuie să încarc, înțelegi, ceva semințe de, Dumnezeu le ziceam ălalea, semințe de... Na, în fine, nu mai știu, sunt ceva de alea care știi, dacă stai mult în remorcă, te ia râsul de la ele și... Semințe de cânepă, mi-am adus aminte, deci am încărcat semințe de cânepă. Bine, că ei le fac ceva acolo și fac ulei medicinal, ci că nu știu, habar nu am. Bă, în gândul meu, bă, semințe de cânepă, bă, dacă atâta timp cât face ulei medicinal, mă, nu poate să încarce marfa aia în remorca asta atâta de mizerabilă și mirosul ăla și vă, da, a rămas niște resturi și de alea, am dat cu mătura pe acolo, știi, dar numai se... Vai, nici, nu mai gata, trecem peste, bun, am încărcat. Zic, hai că merg și caut o spălătorie și să spăl, acum n-ai, dau lui ăla dreptul de șmecher și asta e, să-mi spele remorca pe interior. Da, mă duc, găsesc o spălătorie, îmi spală băiatul remorca pe interior, nu vă spun că, zic, așa ceva, deci lucrează, nu mai știu, de vreo 7 ani, zicea că lucrează la spălătorie, dar el așa ceva, el nu a prins până acum să miroasă atât de urât. Îmi spală remorca, tot, și mă duc la încărcat. Am încărcat, am venit spre casă, bă, am încărcat niște
marfa aia, sămânța aia de câine pe niște saci. Da, nu. De toată jena, băieții mei nu știau, erau niște de ăștia așa mai în vârstă puțin. Cu un bol de excavator m-am încărcat, n-aveau nici utilaje și m-am încărcat efectiv varză, s-au răsturnat paleții, l-am sunat pe client, a trebuit să iau, vă dați seama la cât era ceasul, vreo 2 dimineața, 3 dimineața, ceva de genul la București, pe autostradă la kilometru 110, eu în parcare singur, bine, erau camioane, dar singur, lucram singur, plata decopertată, ca să am puțină lumină și repaletam în remorcă. Am făcut pe acolo, vai, tărăboi, ce trebuie să fac acolo. Deci toți palețe, am avut 14 tone de marfă, trebuie să iau la mână, 14 tone, dar nu chiar 14 tone, vreo 10 tone, cam așa, la mână, sac cu sac. Baza acum de la paletul a rămas, doar vârful s-a culcat, știi? Și tot să iau la mână și să repaletez înapoi. Deci nu vă spun că am lucrat 4 ore, deci 4 ore singur. Deci nu mai puteam, efectiv, eu nu mai puteam deja cât am... Mi-era greu deja, na, oricum, 10 tone să muți, așa, cam așa, aproximativ vreo 10 tone de marfă să muți la mână, sac cu sac, la sac de vreo 40-50 de kilograme, ia-l pe umăr, du-te, pune-l pe palet, pam. În fine, asta e, a trecut și peste partea aia am venit acasă și când mai aveam vreo 40 de kilometri până la descărcat, deci mă suna ăla în disperare, că vă dați seama că am întârziat și la descărcat. După ce am terminat de repaletat acolo, m-am pus să dorm, că am fost obosit, nu o să mai conduc de la București până la Oradea, că eram obosit. Băi, și mă suna omul în disperare dimineața, când trebuia să ajung a doua zi, cum mai pe la amiază. În disperare, cu telefoane, când ajungi, băi, și mă grăbesc. Și veneam tot cu 90, deci cu 90 constant, că mă grăbeam. Și într-o localitate cu 90 la oră, nu m-a făcut sară un polițist în fața mea, după un pod, de la o casă, dintr-un logan de la Galben neinscripționat. Că, domne, ești nebun. Băi, dar ce-am mai făcut acum? 83 de km pe oră m-a prins, deci în momentul în care eu am pus frână, 83 de km pe oră în localitate. Da, mi-a dat un premiu. Asta e, nu mai avem ce să discutăm, mi-am asumat asta, mi-a spus că mă grăbesc, n-am ce să fac, premiul l-am primit și am mers la descărcat, am descărcat și uite că așa au trecut și săptămâna aia de rahat, că efectiv a fost o săptămână de rahat, că a încărat rahat, deci efectiv a încărat rahat, cocolino, cum vreți voi să ziceți, și o săptămână groaznică. Eu i-am spus, deci eu la astfel de încărcări nu mă mai prezint nici dacă știu că stau o săptămână în București, deci o săptămână fac fan meeting acolo cu voi în București, ne strângem toți acolo în București și bem la bere, facem orice, eu nu mai merg să încarc așa ceva, deci eu spun pe bune, eu așa ceva nu mai încarc. Și, na, astea fiind spuse, prietenilor, uitați, eu mai am încă aici de stat la vamă foarte mult timp, dar nici n-are rost să mai vorbim aiurea, că deja cred că ori și cum v-am plictisit. Deci eu chiar cred că v-am plictisit. Uitați, clipul ăsta eu îl înregistrez acum de dimineață la ora 4 și 45, nu știu că se vede, 4:45. Bă, dar ce tare se vede, uite, am un bec acolo. E becul de la... Da, e becul de la deblocarea facială, că mi se deblochează telefonul doar dacă îl țin așa în față și mă uit la el. Bun, dragi prieteni, nu uitați să apăsați și voi butonul de like, un subscribe la canal, să ne facem o dată 10.000 de abonați și până la următorul track vlog, nu uitați să lăsați și voi în comentariu o idee dacă aveți pentru un următor vlog, un like, un subscribe, după cum am spus, și până data viitoare v-am salutat.